videoclip. Mi-l dați mie? Ce-i dat Silviu Iustin, bă? Ce știi și Iustin videoclip sau ce? S-a făcut ceva compilații cu eu care zic că cază, ce dracu. Mă pieșă. Man, să fii ucigaș și sufletul dragonului, ok. Sau bătăuș și sufletul dragonului. Mă pieșă. Bula. Aș mă prost. O dat flash ca vaca. E prost acolo cu carte de stan, piș în gura lui. Îmi place chestia aia. Ne-mi zici mic și-o păstrat ulta aia tot teamfight-ul. Bine cu aia. Ce ai, mă? Mai dăm. Hai, mai dăm. Hai. Fraier. Bravo, prostule. Prost te-a făcut, Mike. Suglet cu aia mi, lasă-mă. Reliu disperat în jumătate, da flash după mine, după ce am dat Q-ul. M-a urmărit unde am dat Q și după am dat flash, o dat și ea flash. De ce? What the fuck? De ce nu pot să dau bulgările la loc? Am dat bulgări pe minion, am dat Q pe el și am apăsat bulgările. De ce nu mă duci la loc? Pentru ce pula mea și-o dat ăsta barrier-ul? Deci vă imaginați în capul lui... Nu, că o dat-o. În capul lui el chiar câștiga, știi? Teoretic, Q-ul mama lui. Am apăsat Q, nu o să da niciuna dintre ele și mi-am luat doar un căcat din knock-up de la Rel și după am stat pe loc degeaba. Altul care chiar crede că poate să facă kill singur, băi, ce oameni, minionul mării. Am 12... Ăsta nu mai dă lifesteal? Ba mai dă, 12 physical vamp. De ce nu-mi fac cu hit-ul nimic? De unde are ăsta atâta range? Bă, deci Elise e fucking Spider-Man. Cassiopeia la fel, e un căcat de șarpe. Schirbes, unde o bagi? Dacă arăta mișto, orice ori. Ui! Te cat în gura lor. Scot-o, bravo. Hai muri, mă cac cu tine. Schimb pe schimb. Matei Muraș. S-o zis, cum face el când dă ulta. Mamă, ce prost sunt, mamă. Aia lui Eni. Ui, dar tot s-o da flash cu aia, what the fuck. Da. Plăcere. Îl mănânc în cur. Mai răsit așa mult timp. Mă doare în pur. Super, da. Dar-i futut în cură ăsta. Lolo, mătii! Dau flash și el dă Q de la distanță de carry în mine. Uite ce prost! Jocul ăsta a făcut prost. Vreau să mă lasi să dau râșul după să pun ăsta. E plin de bug-uri. Dă-i un shoot în coaie lui Canon. Mama! Vino mă căcat cu ochii în coa. Mă duc să-i dau un shoot în coaie. Ciorbă proastă. Și uite-o dacă la fraierul ăsta cum dă flash și după își dă și EU. Dublu flash ăsta! Vino-n coa, căcat cu ochi, mă pișă în gură. Mă, handicap, poate, bă, tu știi cine-s eu, bă? Ai să ai tu bani de conac ăsta? Am conac, frate, ai un H din ăla royal scris pe ușă. Dragon baron. Ambele. Jumate din campionul meu acolo, celălalt aici. Poftim! Știi, cum îi zici, serialul ăla cu Gods la care te-ai uitat tu, animat? S-a băgat unul acum, nu știu dacă e pe Netflix, ba nu e pe Netflix, e pe Amazon Prime, dar îl găsești pe net, se cheamă Invincible și e vorba de lumii din asta în care există supereroi, povesti super asemănătoare de la fiecare caracter din DC, bă, da, gen echivalentul cu Superman, echivalentul, da, așa, ascultă la ăsta, și e făcut să fii gen super, să fii mai realistic decât ăsta. Nu mai dorm să nu mă scol